La mulți ani de aniversare, Kira. 8 ani în care te-am iubit, 5 ani în care te-am numit soția mea. Astăzi, de ziua noastră specială, îți voi da în sfârșit ceea ce ți-ai dorit mereu. Libertatea, sigilată cu cerneala actelor de divorț. Acum poți fi cu prima și singura ta iubire. Oh, Simon. Ți-am pus medicamente pentru crize în toate jachetele. Ți-am pulverizat hainele cu diazepam, dar tu nici măcar nu observi aceste lucruri. E în regulă. Simon poate avea grijă de tine de acum încolo. Am învățat să gătesc pentru tine și pentru viitorul nostru copil, dar tu nici nu vrei copii cu mine. De aceea nu ai rămas niciodată însărcinată. Chiar și acum stau aici și încă îmi fac griji pentru siguranța ta. Obiceiurile vechi mor greu, cred. Dar să nu te mai iubezi va dura ceva timp. Hei, unde ai fost? Este ora 1 dimineața. Ai o problemă, nu poți bea. Știi asta? Da, Simon, tocmai am ajuns acasă. Zâmbetul acela, mie niciodată nu mi-a zâmbit așa. Deci mai mergem în Norvegia săptămâna viitoare? Pentru că am găsit o superbă stațiune de schi la munte. Oh, da, desigur, vom fi doar noi. Și mulțumesc că m-ai lăsat să-ți port jacheta. Miroase exact ca tine. Care naiba e problema ta? Ridico. De ce ai jacheta lui Simon? O, Doamne! Am băut în camera lui de hotel și am vărsat niște vin pe mine, așa că am făcut duș și mi-am schimbat hainele și i-am împrumutat jacheta. Care e marea problemă? Era în camera lui de hotel, ați băut singuri și... Nu contează. Uite, ți-am pregătit masa și ți-am aranjat camera de sus. Bine? Doamne, Neil, poți să mă lași în pace? Adică, serios, îți amintești că eu plătesc pentru tot, nu? Iar tu ești doar un... soț casnic inutil. Știi, dacă ai atât de mult timp să-mi ții predici, ai putea încerca să fii util, ca Simon. Kira, dacă nu aș fi acceptat să am grijă de tine acum 5 ani, aș fi fost încă un astrofizician șef la Nasax. Hei, da, Simon, sunt liberă mâine seară. Bine, da, ne vedem curând. Mâine, amândoi vom fi liberi. Oh, Doamne, da, poza pe care ai trimis-o cu aurora boreală era perfectă. Ar fi trebuit să știu de pe atunci. Nu m-aș fi comparat niciodată cu Simon. Neil, unde-i micul meu dejun? Kira, masa de ieri a fost ultima pe care ți-am gătit-o vreodată. Mi-e foame. Alo? Hei, ești surd sau ce? Kira, hai să divorțăm. Kira, hai să divorțăm. În fine. Unde ești, iubito? Abia aștept să te văd. Da, nu, mă duc să mă schimb și ies imediat, bine? Aceeași poveste de fiecare dată. Eu vorbesc, ea nu ascultă, chiar și când cer divorțul. Ai idee ce tocmai ai semnat? Da, un formular despre tratamentul meu medical. Doamne, nu știu de ce mă deranjez cu lucruri atât de neimportante, Neil. Știi, ar trebui să fii mai mult ca Simon. El chiar știe cum să mă trateze. Și a făcut mai multe pentru mine decât ai putea tu vreodată. Simon ți-a făcut mai multe decât mine? Da. Știi, când a murit mama eram distrusă. Înainte să moară mama mi-a spus că se va întoarce ca o stea, ca să aibă grijă de mine, așa că Simon a stat treaz luni de zile privind stelele încercând să găsească un asteroid pe care să-l numească după ea. Simon m-a ajutat să mă vindec. Tu ce ai făcut pentru mine? Crezi că Simon a fost cel care a găsit acel asteroid pentru tine? Da! Adică cine altcineva ar fi putut fi atât de grijuliu? Eu am fost. Kira, am petrecut nopți întregi căutând acel asteroid pentru tine. Hei, nu, eu... Sper doar că ea își dă seama de cât de mult efort depui în asta. Își dă seama. Sper că merită tot efortul. Merită. Niciodată nu asculți cu adevărat. Nici cuvintele mele, nici inima mea. Am știut mereu că Simon e prima ta iubire. Am știut că te-ai căsătorit cu mine doar ca să-l faci gelos. 5 ani am încercat din greu să te fac să mă iubești. Am renunțat la carieră, la visurile mele pentru tine, dar am primit doar indiferență. Se pare că iubirea nu poate fi fabricată.
Dr. James? Neil, felicitări. Toată lumea de aici de la Nazax este uluită de propunerea ta. Acum, dacă datele se confirmă, credem că asta are potențialul de a schimba lumea. Aș fi mult mai încrezător dacă ai putea conduce misiunea. Ce spui de o călătorie pe Marte? Spațiul a fost întotdeauna visul meu. Când m-am căsătorit cu Kira, am renunțat la el. Pentru ea. Nu mai fac asta. Mă bag. Asta voiam să aud. Uite, transparență totală. Vei fi plecat de pe planetă timp de 1 an. Fără telefoane, fără contact. Unii oameni cedează în astfel de condiții. Nu va fi o problemă pentru mine. Ne vedem acolo. Am petrecut ultimii 5 ani punându-mi viața pe pauză pentru tine. Începând de azi, trăiesc pentru mine. Hei, David, uite, voiam să-ți spun personal. Nazax m-a ales să conduc misiunea spre Marte. Mă prezint la Centrul Spațial Kennedy săptămâna viitoare pentru antrenament, iar Kira se recuperează bine, deci se va descurca fără mine. O misiune spre Marte? E incredibil, Neil. Știi, am știut mereu că ești merit pentru lucruri mari. Mersi, mulțumesc. Uite, Kira și cu mine am divorțat. Poftim? E o altă criză de-a Kirei? Uite, indiferent ce lucruri urâte ți-ar fi spus, nu le-a gândit. A fost decizia mea să divorțez. Înțeleg. Neil, îmi pare rău, te-am pus să ai grijă de Kira. Îți rămân dator. Nu, uite, mi-ai plătit toate studiile la MIT. Fără tine n-aș fi fost aici, așa că atunci când ai venit la mine după ce Simon i-a frânt inima Kirei, m-ai rugat să mă căsătoresc cu ea. Adică cum aș fi putut să refuz? Îți datorez totul. Neil, poate a început ca o datorie, dar știu că te-ai îndrăgostit de ea. Oricine putea vedea asta. Nu mai contează acum. Simon s-a întors și Kira l-a ales. Deci, din punctul meu de vedere, contractul s-a încheiat. E pierderea ei. Într-o zi va regreta că te-a lăsat să pleci. Cinci ani. Oricum nu prea am multe lucruri aici. N-am discutat asta. Eu bat, tu deschizi. 5 secunde maxim. Ți-a luat 30. Acum cereți scuze că m-ai făcut să aștept. Hei, ești surd sau ce? Am zis să-și ceri scuze, altfel îi spun Kirei că te porți ca un nesimțit și nu o să-ți vorbească o săptămână. Doamne, tocmai m-ai împins? Știi ce, Neil? O să-i spun Kirei să divorțeze de tine. Slavă Domnului că vine Simon să-ți arate cum se poartă un bărbat adevărat. Ce se întâmplă aici? Parcă am auzit o ceartă. Kira, Neil se poartă ca un nesimțit. Abia am ajuns și a început să facă figuri fără motiv. Slavă Domnului, Simon e aici să-i arate cum se poartă un bărbat adevărat. Simon, știi, mereu mi-am dorit să fii cu sora mea. Tu ești cel pe care și-l dorea cu adevărat. Îți cumpăra mici cadouri, a călătorit jumătate de lume doar ca să te vadă și nu se oprește din vorbit despre cât de mult îi lipsești. Adică doar spune un cuvânt și îl va părăsi pe Neil ca pe o povară. Beth, taci din gură! Neil nu asculta pe sora mea, știi și tu, nu gândește ce spune. Da, Neil, n-ai de ce să te superi? Dar nu sunt supărat. Gata cu vorbăria. De ce stăm în ușă ca niște proști? Simon tocmai s-a mutat, să-i arătăm cum e pe aici. Simon se mută aici? Da, s-a întors în oraș și caută un loc nou unde să stea, așa că m-am gândit de ce să nu stea la noi pentru câteva nopți. Nu te deranjează, nu-i așa, Neil? Nu, hei, pe Neil nu-l deranjează, e foarte amabil. Da, e ca un fel de menajeră glorificată. Ce crede el nu contează. Chiar dacă m-ar deranja, mă îndoiesc că ar conta. Kira, Neil nu pare prea încântat de asta. Nu-ți face griji, mă întorc la hotel. Nu, Neil, închide gura. Bine, și nu te mai comporta de parcă meriți respect. Tu ar trebui să-ți faci bagajele. Gata, ajunge!
Simon rămâne. Sfârșitul discuției. Ce s-a întâmplat? Nu-i nimic. Mi-ar părea rău să calc pe podeaua ta imaculată cu pantofii mei plini de noroi. Simon, nu-ți face griji că vei murdări toată casa, Neil va curăța. De fapt, Neil, te superi dacă îi cureți pantofii lui Simon? Vrei să-i curăț pantofii? Ar trebui să fii recunoscător că poți atinge pantofii unui bărbat ca el. Da, nu o să fac asta. Neil, ce-i cu tine? Ești incredibil de nepoliticos astăzi. Hei, oameni buni, nu e nevoie să vă certați pentru mine? Nu sunt rege? Îmi pot curăța singur pantofii, ok? Uite, mă duc să joc tenis, Kira, merg la locul nostru vechi, îți amintești? Parcul Cheyenne? Parcul Cheyenne. Oh, Doamne! Stai, Beth, Neil, ar trebui să mergem, ar fi grozav să facem puțină mișcare. Mergeți voi. Nici măcar n-am Adidas. Serios? Frate, acum aproape că mă simt vinovat. Kira, chiar ar trebui să-i cumperi niște lucruri. Oamenii vor crede că familia Thorne a ajuns la sapă de lemn. Nu-i ca și cum nu i-aș fi cumpărat nimic. Neil, ce s-a întâmplat cu toți banii pe care ți-i-am dat? Sora ta i-a luat pe toți și a cheltuit pe genți și excursii în Ibiza. Nu mai contează, hai să mergem odată. Neil, dacă nu ai pantofi decenți, poți să-i spun asistentelui tata să-ți aducă ceva. Acum? Haide, hai să ne pregătim! Deci tehnica e acolo. Trebuie doar să pui un pic de foc în ea. De ce stau aici și mă uit la toate astea? Acum o să te apleci și o să lovești. Exact așa. Oh, Doamne! Cred că m-am obișnuit, pur și simplu, să spun da la orice vrea ea. Ești acolo în tribune și mă privești cum câștig fiecare meci, evident. Nu-i nimic, plec în 7 zile. E pentru ultima dată. Și m-ai sărutat. Nu-i rea ca povestea primului sărut, nu? Da. Oh. Eu... N-ar fi trebuit să spun asta, înțelegi, nu? Neil, chiar nu te deranjează asta, nu-i așa? A fost acum de mult timp. Adică oarecum, nu chiar așa de mult, dar... Ei bine, poate Simon s-ar putea revanșa față de tine ajutându-te să-ți lucrezi lovitura. Da. Știu că tehnica ta ar necesita îmbunătățiri. O, Kira, ai grijă! Wow! Neil? Oh. Neil? Hei, ești bine? Ar trebui să mergem la spital? Oh! La naiba! O, Doamne! Simon și-a scântit încheietura, de data asta pare serios. Ești bine? Voi fi bine, Kira. Îmi vedeam de treaba mea când Neil m-a împins și am căzut pe încheietură. Putea fi mult mai rău. Neil, ce naiba e cu tine? Una e să nu-l placi pe Simon, dar să-l rănești intenționat atât de rău. Kira, trebuie să-l ducem la spital. Dacă așteptăm, nu va mai ridica racheta. Stai, crezi că eu am făcut asta? El a fost cel Te-am care... văzut cu toții cum l-ai trântit, Neil. Mâna lui arată foarte rău. O să-l duc la urgențe și mai bine sper să fie doar o întorsă. Și dacă te doare spatele așa tare, cheamă-ți un Uber. Haide, Simon, te poți ridica? Da, voi fi bine. Haide. E loc doar pentru un singur bărbat în inima ei. Și acela a fost întotdeauna Simon. Pacientul ăsta o duce bine, îți spun eu. Are o mică zgârietură la încheietura mâinii, iar iubita lui rezervă întreaga secție doar ca să-i ofere puțină pace și liniște. E una la 1.000.000. Superbă, bogată și îl tratează ca pe un rege. Ai grijă la duș, bine? Doctorul a spus că ar putea crește umflătura. Ți-a abandonat soțul rănit ca să îngrijești mica zgârietură vechii tale iubiri. Neil? Hei, tocmai veneam să văd ce faci. Sigur că da. Uite, a spus menajera că n-ai venit acasă aseară. E din cauza a ce s-a întâmplat cu Simon? Știi, nu poți pur și simplu să te ascunzi când lucrurile nu merg cum vrei tu. Nu înțeleg de ce ești așa supărat oricum. N-am fi ajuns la spital dacă nu l-ai fi trântit. Și am fost rănit, știi? Încerci să mă faci să mă simt vinovat acum? Știi, un bărbat adevărat n-ar fi atât de meschin. Kira, mă iubești? Neil, ești soțul meu, nu m-aș fi măritat cu tine dacă nu te iubeam. Atunci spune-mi că mă iubești. Doamne, Neil, suntem în public. Știi de ce nu poți să o spui? Pentru că nu o faci. Kira, mă ajuți cu prosopul? Mă doare încheietura. Vrei ca eu să... Ok, înțeleg ce se întâmplă aici. Îl ajut să facă duș, nu-i așa? Credeam că măcar îți amintești că ai un soț. Că există. Neil, eu... Nu, nu-i nimic, sincer. Haide.
Nu-l face pe om să aștepte. Neil, nu gândi în felul ăsta. Am crescut făcând baie cu Inocean împreună tot timpul. E ca un frate pentru mine. Nu fi supărat. Oh, dragul meu, Frank, ce m-aș face eu fără tine? Obișnuiam să cred că dacă fac totul cum trebuie, vei ajunge să mă iubești. Acum știu, asta nu o să se întâmple niciodată. Neil, sunt James. Ascultă, mai avem doar 10 zile până la lansare și avem nevoie de tine la Centrul Spațial pentru Antrenament urgent. Ai înțeles? Da, domnule. Vin imediat. Minunat. I-ai spus soției tale că nu veți putea lua legătura un an? Cum a reacționat? Sunt divorțat. Divorțat? Neil, ce naiba spui acolo? Happy anniversary, Kira. 8 years loving you, 5 years calling you my wife. Today, our special day, I'll finally give you what you always wanted. Freedom, sealed in ink. Divorce papers. Now you can be with your first and only love. Oh, Simon. I've been putting seizure medication in all your jackets, spraying your clothes with diazepam, but you never even noticed these things. That's fine. Simon can take care of you from now on. I learned how to cook for you and our future child, but you don't even want kids with me. So that's why I never got pregnant. Even now, I sit here still worrying about your safety. Old habits die slow, I guess. And unloving you will take some time. Hey, where have you been? It's 1 a.m. You have a condition, you can't drink. You know that. Yeah, Simon, I just got home. That smile. She never smiled at me like that. So are we still on for Norway next week? Because I found a gorgeous, gorgeous ski resort in the mountain. Yeah, of course it'll be just us. And thanks for letting me wear your jacket. It smells just like you. What the hell is your problem? Pick that up. Where do you have Simon's jacket? Oh my God. We were drinking in his hotel room and I spilled some wine on myself. So I showered and changed my clothes and they borrowed his jacket. What is the big deal? You were at his hotel room drinking alone. It doesn't matter. Look, I made you a meal and I fixed your room up upstairs, okay? God, Neil, can you get off my back? I mean, seriously, you remember that I pay for everything, right? And you are just a useless stay-at-home husband. You know, if you have this much time to lecture me, you could try being useful, like Simon. Kira, if I didn't agree to take care of you 5 years ago, I'd still be a lead astrophysicist at NASAX. Hey, yeah, Simon, I am free tomorrow night. Okay, yeah, I'll see you soon. Tomorrow, both of us will be free. Oh my gosh, yeah, the photo you sent of the Northern Lights was perfect. I should have known then. I'd never compare to Simon. Neil, where's my breakfast? Kira, yesterday was the last meal I'd ever cook for you. I'm hungry. Hello? Hey, are you deaf or something? Kira, let's get a divorce. Kira, let's get a divorce. Whatever. Where are you, hon? I can't wait to see you. Yeah, no. I'm gonna get changed and I'll be right out, okay? Same story every time. I talk, she tunes out. Even when I'm asking for a divorce. Do you have any idea what you just signed? Yeah, some form about my medical treatment. God, I don't know why you bother me with such unimportant things, Neil. You know, you should be more like Simon. He actually knows how to treat me. And he's done more for me than you ever could. Simon's done more for you than me. Yeah. You know, when my mom died, I was a wreck. Before my mom died,
She told me she was going to come back as a star to look after me. So Simon stayed up for months stargazing, trying to find an asteroid to name after her. Simon helped me heal. What have you done for me? You think Simon was the one who found that asteroid for you? Yeah. I mean, who else could have been that thoughtful? It was me. Kira, I spent night after night looking for that asteroid for you. No. I just hope that she realizes how much effort you're putting into this. She does. Hope she's worth all this. She is. You never really listen. Not to my words, not to my heart. I always knew Simon was your first love. I knew you married me just to make him jealous. 5 years I tried so hard to make you love me. I gave up my career, my dreams for you. But all I got was the cold shoulder. Turns out love can't be fabricated. Dr. James? Neil! Congratulations. Everyone here at Nazex is blown away By your proposal. Now, if the data holds up, We believe this has the potential to change the world. I would feel much more confident. If you could lead the mission. How do you feel about going to Mars? Space was always my dream. But when I married Kira, I shelved it. For her, not anymore. Count me in. That's what I want to hear. Look, full transparency. You're going to be off planet for A year. No calls, no contact. Some people crack under that. It won't be an issue for me. I'll see you there. I spent the last 5 years putting my life on hold for you. But starting today, I'm living for me. Hey, David? Look, I wanted to tell you in person. NASA chose me to lead the mission to Mars. Airport Kennedy Space Center next week to start training. And Kira's recovering fine, so she'll be okay without me. A mission to Mars. That is amazing, Neil. You know, I always knew you were headed for big things. Thanks. Thank you. Look, Kira and I are divorced. What? Is this another one of Kira's tantrums? Look, whatever awful things she might have said to you, she didn't mean it. It was my decision to get a divorce. I understand. Neil, I am sorry I made you take care of Kira. I owe you. No. Oh, look, when you paid for my entire tuition to MIT. Without you, I wouldn't be here. So when you came to me after Simon broke Kira's heart and you asked me to marry her, I mean, how could I say no? I owe you everything. Neil, it may have started as a debt, but I know you fell in love with her. Anyone could see it. It doesn't matter now. Simon's back and Kira chose him. So as far as I'm concerned, the contract has run its course. It's her loss. One day she is going to regret letting you walk away. "5 years. There's nothing much of my things here anyway." Didn't we discuss this? I knock, you open. 5 seconds max. You took 30. Now apologize for making me wait. Hey, are you deaf or something? I said apologize or I'm gonna tell Kira that you're being a fucking dick and she won't talk to you for a week. Oh my god! Did you just push me? You know what, Neil? I'm gonna tell Kira to divorce your ass. Thank God Simon's coming and he'll show you how a real man acts. What's going on in here? I thought I heard some arguing. Rob, he was being such a douche. I just showed up and then he started giving me attitude for no reason. I mean, thank God Simon's here to show him what a real man acts like.
Simon. No, you're the one I always wanted to get with my sister. I mean, you're the one she really wanted. She buys little gifts for you, travels halfway across the world just to see you, and she will not shut up about how much she misses you. I mean, just say the word, and she'll drop Neil like dead weight. Shut up. Neil, don't listen to my sister. You know she doesn't mean what she says. Yeah, Neil, it's nothing to get mad about. Oh, I'm not mad. Okay, enough small talk. Why are we standing by the door like a bunch of idiots? Simon just moved in. Let's show him around. Wait, Simon's moving in? Yeah, he's back in town looking for a new place to stay, so I figured, why not let him crash here for a few nights? You don't mind, do you, Neil? No. Hey, Neil doesn't mind. He's very accommodating. Yeah, he's just like a glorified housekeeper. What he thinks doesn't matter. Even if I did mind, I doubt it would make a difference. Kira, Neil doesn't seem too thrilled about this. Don't worry, I'll just go back to my hotel. No, Neil, shut up, okay? And stop acting like you deserve respect. You're the one who should be packing your bags. Okay, that's enough. Simon is staying. End of discussion. What's wrong? Oh, it's nothing. It would be a shame if I walked all over your squeaky clean floor with my muddy shoes. Simon, don't worry about tracking dirt all over the house. Neil will clean it up. Actually, Neil, do you mind cleaning Simon's shoes? You want me to clean his shoes? You should be grateful you're even touching a man like his shoes. Yeah, I'm not gonna do that. Neil, what is going on with you? You're being incredibly rude today. Hey, guys, no need to argue over me. I'm not royalty. I can clean my own shoes, okay? Look, I'm headed out for some tennis. Kira, I'm going to our old spot. You remember? Cheyenne Park? Oh my gosh. Wait, Beth, Neil, we should go. It'd be great to get some exercise in. You guys go ahead. I don't even own any tennis shoes. Seriously? Man, now I almost feel guilty. Kira, you should really get him some things. People are going to think the Thorne family's gone cheap. It's not like I haven't gotten him anything. Neil, what happened to all that money I gave you? Your sister took it all and blew it on handbags and trips to Ibiza. Whatever, let's just go already. Neil, if you don't have decent shoes, I can have Dad's assistant drop you off some. No? Come on, let's go get ready. So the form is all there. Mm-hmm. Just got to put a little fire into it. Okay. Why am I even here watching all this? And you're going to go down, you're just going to hit it. Just like that. Oh Guess my I am God. just getting used to saying yes to whatever she wants. You're up there in the stands, watching me win every game, obviously. It's okay. I'm leaving in 7 days. This is the last time. And you kissed me. Not bad for a first kiss story, huh? Yeah. Oh. I shouldn't have said that. You understand, right? Neil, that doesn't actually bother you, right? That was a long time ago. I mean, kind of, not that long ago, but... Well, maybe Simon could make it up to you by helping you work on your swing? Yeah. I know your form could use some work. Oh, Kira, watch out! Oh! Neil? Oh! Neil? Hey, are you okay? Should we go to the hospital? Oh! Oh, shit! Oh my God, Simon sprained his wrist. It's gotta look serious. Are you okay? I'll be fine, Kira. I was just minding my business when Neil shoved me and I landed on my wrist. It could have been way worse. Neil, what the hell is wrong with you? It's one thing not to like Simon, but to hurt him on purpose? That's just evil. Kira, we gotta get him to the hospital. If we wait, he won't hold up racket again. What, you think I did this? He was... We all saw you knock him down, Neil. His hand looks really bad. I'm gonna take him to the ER and you better hope it's just a sprain. And if your back hurts that bad, just call yourself an Uber. Come on, Simon. Can you get up? Yeah, I'll be okay. Good job. There's only room for one man in her heart, and it's always been Simon. This patient's got it good, I'll tell you. He gets a tiny scrape on his wrist, and his girlfriend books out the entire ward just to give him some peace and quiet. She's 1 in a million, hot, rich, and treats him like a king.
Just be careful in the shower, okay? Or the doctor said it might increase your swelling. You abandoned your injured husband so you could nurse your old flame's little wrist scratch. Neil? Yeah, I was just coming to check on you. Sure you were. Look, the maid said you didn't come home last night. Is it because of what happened with Simon? You know, you can't just go and hide when things don't go your way. I don't understand what you're so mad about anyway. We wouldn't even be in the hospital if you hadn't knocked him down. I got hurt too, you know. Are you trying to guilt trip me right now? You know, a real man wouldn't be this petty about it. Kira, do you love me? Neil, you're my husband. I wouldn't have married you if I didn't love you. Then tell me you love me. Jesus, Neil, we're in public. You know why you can't say it? Because you don't. Kira, can you help me with my towel? My wrist is hurting. You want me to? Okay, I see what's going on here. You can help him go shower, huh? I thought you at least remember you have a husband. That I existed. Neil, No, it's fine. Honestly. Come on. Don't keep the man waiting. Neil, don't take it the wrong way. We grew up skinny dipping together in the ocean all the time. He's like a brother to me. Don't be mad. Oh, my darling Frank, what in the world would I do without you? I used to believe if I did everything right, you'd eventually fall in love with me. Now I know that'll never happen. Neil, it's James. Listen, we've got just 10 days until liftoff, and we need you at the Space Center for training ASAP. Got it? Yes, sir. I'll be right there. Amazing. Oh, did you tell your wife you'll be out of contact for a year? How'd she take it? I'm divorced. Divorced? Neil, what the hell are you talking about?